perioada asta de viață și după Occident vin următoarele gânduri, nu? Dar schimb ceva după Occident, adică e acolo, cred că ai spus la un moment dat, e așa, că nu avem resurse să facem filme mari de tot și atunci iau această hotărâre în care încerc să fac niște filme mai profunde. E ceva, o despărțire de... Da, da. Ideea e că am înțeles ceva după acest film, că piața unui film popular e locală, în timp ce piața unui film profund radical ca cinema e globală. Și nu că n-am continuat să fac filme, pentru că știu că e nevoie și de comedii și de filme populare și am continuat această, adică dacă eram o întreprindere, aveam o divizie de filme populare și una de filme de festival, dar nu sunt o divizie. Așa că după Occident am mai făcut amintiri din epoca de aur 1 și 2 și anul viitor facem 3 și l-am produs până aici ca film, ca să fiu între această direcție de comedie, dar am căpătat destul încredere după acel prim film. Deci, aveam cu toții la începutul carierei aceste spaime și frici și până la urmă n-ai mai făcut. Și aveam mai nevoie să știu că sunt în controlul a ceea ce fac și pot să obțin cu ceea ce proiectez eu că va fi filmul o anumită reacție pe care o estimez la public. Și dacă vrei fine-tuning-ul pe care l-am făcut cu primul film și după ce am însoțit filmul prin lume și am înțeles care sunt reacțiile la acel film, am căpătat mai mult curaj să zic, ok, am vrut să arăt că sunt smart și capabil să fac un film pentru public. Încercam să fiu foarte smart în acel film. Dacă ți amintești, erau aceleași 7 zile din viața personajelor povestite de 3 ori. Eu însuși am însuși la un 3 tablouri care la un moment dat să întrebă la un dat am luat o pereche cu niște foarte și am tăiat scenariul ăla, l-am pus pe perete și nu mai înțelegeam nici ce se întâmplă înainte apoi în film, să văd exact cum se întâmplă. Dar după aia, de fapt, mi-a dat seama că cel mai complicat decât să fii sofisticat e să fii simplu. Aia e de fapt complicat. Și încetul mi s-a părut că am dobândit după primul film, după scurtmetraje, după perioada asta de reclame, destul meșteșug și putere cât să-mi asum riscuri creative de altă natură, să ridic cumva, dacă vrei, miza a ceea ce am de făcut și să comunic lucrurile la un fel de alt nivel. Știi ce mi se pare interesant? Că îmi spui de legătura asta. Deci faci amintiri din epoca de aur, unde iarăși filme extrem de populare și cred în continuare să uită lumea la el. De realitate îți spun sigur, să uite toată lumea. Se râde foarte mult, este o demontare a mitologiei comuniste, este absolut superbă. Dar în același timp în tine crește o idee și bă, comunism nu e numai de râs, lucrurile sunt foarte serioase și cumva bănesc că asta e și perioada în care apare 432. A apărut după ce scrisesem amintiri din epoca de aur, pentru că încercam să merg pe filonul ăla de comedie, am început să fac un fel de casting, de distribuție. Și ăla e un film care s-a întâmplat cumva în tinerețea mea, în anii 20, deci când aveam 20 de ani pe ăla, și îmi trebuiau niște actori tineri. Eu aveam deja, nu știu, spre 35-40, am luat niște actori tineri. Oamenii ăia s-au amuzat pe detaliile citind scenariul și au zis, ce fan era să fii în comunism! Zic, nu trebuie, nu înțelegeți. Umorul vine dintr-un fel de nostalgie a privirii și reprezenta felul în care ne apăram noi împotriva agresivității acelui regim. Nu era fan deloc și dacă ai sentimentul că era hazliu, eu am atunci datoria și răspunderea să fac un film foarte realist despre perioada aia. Să-ți explic că dimpotrivă nu. Adică felul în care erai foarte violentat de societatea respectivă și agresat, te făcea pe tine să devii un fel de mic abuzator în raport cu ceilalți, pentru că nu se dai seama că replici în mic sistemul ăla orwellian de opresiune. Și atunci am pus deoparte un pic scenariul de la amintiri și am zis, ok, am să-l fac, dar întâi trebuie să vin să fac ceva relevant pentru ceea ce am trăit noi când eram tineri. Și am făcut filmul ăla care pentru mine nu e așa cum să vă zici după aia. Sigur că e un avort la mijlocul filmului, dar nu e despre avort. Nu e despre avort. Dar nu e despre avort, dar pentru mine nu asta era firul conducător. Ci avortul, dacă vrei, este particularizarea felului în care tu, sub presiunea socială a celorlalți, trebuie să înțelegi raportul dintre libertatea la care te înjești și răspunderea pe care ți-o iei când ești liber să ai decizii. Până la urmă, despre asta e vorba. Despre faptul că trebuie să știi, e un fel de coming of age story, dacă vrei, care te învață pe pielea ta că atunci când vrei să fii liber să hotărăști, trebuie să știi că îți asumi și răspunderea hotărârilor tale. Hai de 40 de ani înapoi, în Iașul ăsta, că bănuiesc că așa s-a născut ideea.
în ceea ce vedeai pe străzi, în ceea ce vedeai când vindeai zările alea la Puc, când vedeai la Filarmonică, este viață în jurul tău, da? Anii 80 și viața din jurul tău. Și probabil că în subsolul se discută despre cine, când, cum a făcut abort, dacă se face, pentru cei care erau foarte tineri la data respectivă, ce faci dacă ea rămâne însărcinată, cum te descurci. E ceva ce bănuiesc că oamenii care au trăit tinerețea și maturitatea în anii simțeau foarte profund. De acolo l-ai luat din întunericul ăla. Simțeau atât de profund încât în clipa în care, la primele două proiecții ale filmului, am avut 5 oameni care au leșinat în sală. Toți bărbați, 2 la Cannes și 3 la Cluj. Și după aia am prezentat filmul la festivalul de la Toronto, care venea la rând cumva, și am avut pe cineva care s-a ridicat în mijlocul proiecției plângând, a ieșit din sală și a zis: nu e corect să faceți filme despre cel mai intim lucru care mi s-a întâmplat mie vreodată. Pentru că experiența aia nu era ceva, era ceva care nu era public și nu era rostit niciodată, dar o știam cu toții. Aveam cu toți experiența aia în grade diferite. Acum 2 zile am căutat prin Beci, în mijlocul lunii noiembrie, ți-am zis, am sunat la Paris și am să am un fel de expoziție de instalație. Și acolo am să expun, pentru prima oară, diplomatul din 4 luni, 3 săptămâni și 2 zile al lui domnul Bebe, în care am niște lucruri pe care le-am primit de la prieteni de la Iași care sunt încă în sală, pentru că ai o pereche îngrozitoare de Andrei. Era o perioadă în care raportul ăla dintre ce ar trebui să fie intimitatea și afecțiunea într-un cuplu, să combina cu genul ăsta de decizii profund radicale pe care trebuia să le iei, pentru că era de neconceput, într-o perioadă în care n-aveai din ce să trăiești și unde să locuiești, să mai ai și un copil împreună cu o fată sau o femeie cu care tu nu erai nici măcar căsătorit. Era tot o altă presiune socială și poveștile aia nu numai că sunt din Iași, dar acum sunt și povești destul de personale. Primarul mi-a scris scenariul ăla, s-a întâmplat de dreptul Tudor Vladimirescu, că mine ne înveșteam în poveștile alea, încetul am abstractizat ca să pot eu primul să stăpânesc materialul să fie prea personal. Și dacă vrei, e ca orice film ăsta personal, e o formă de asta de exorcizare, e un cuvânt nepotrivit, dar ca să e o formă de terapie. Să trăiești peste ceva care a fost foarte intim și dureros personal, atunci îl transformi în ceva ficțional și un pic mai ușor de gestionat. Și cumva filmul ăla, dacă vrei, e și un fel de omagiu al meu pentru acest loc din care am plecat, în acea celebră secvență a cinei, care e una din primele secvențe care cumva a atras atenția asupra ceea ce ar putea să facă, o secvență care și acum se studiază în școlile de film, pentru că e un cadru foarte, foarte lung și nimeni nu știe dacă e coreografiat sau capturat întâmplător. Și am ales să fac cumva ca să fie, dacă vrei, un fel de omagiu pentru acest oraș și mi-am dorit ca cât mai mulți din cei care sunt în jurul acelei mese să provină din acest teatru, de la Teatrul Național de Iași. E scena pe care ai adus-o? E scena pe care am adus-o și pe care am adus-o. Să vedem și eu discutăm. Mă uitau împreună și discutăm.